Salutare și bun venit la un video. M-am gândit să mai fac încă un episod. Acum o să caut aventuri. Probabil că o să cam cad prin prăpăstii. De aceea o să și mor. Mă lasă casa, uite, mai bine le ocolesc. Nu știu. Deja am viață foarte puțină. Chestia e că nu e o idee prea inspirată să faci asta, să te arăți prin prăpăstii. Poate să fie foarte mari, cum a fost și acum. Atunci, na. Sper că v-a plăcut jocul, joc activat. Mie îmi place și o să mai fac episoade. Ce scară. Oh. Așa nemonie să omoară licește. E amuzant. Oh, da, e bun. Ce-mi dă aici? Mi-a dat niște cufăre gratis. Poate ceva bun. Bun de nimic. Ne-am asta că să-i golden. Ceva mai bun, dar nici ăsta nu prea trebuie. De fapt, ăsta e bun. Asta e bun. Nimica. Bun, e un joc frumos, seamănă cu Minecraft-ul. Atâta pot să zic. Grafica tot cu cupulețe într-un fel. Băi, și are destul de multe chestii, dar pentru 3 MB. Zoom și toate chestiile astea. 3 MB. Memoria se arată 10 MO. Deci e foarte mic. Față de altele 30. Dar nu merge. Bă, am trecut de multe zombie ăla. Nu vreau să sun. Na, mă mort. S-o ca pe el. Nu, uite că mi-a dat bănuți. Bravo, domnule. Nu dă bănuți. S-o ca pe el. Pe nimica. Asta. Nici măcar nu s-a căcat pe el, e nesimțit. Și ăsta, nimic. E așa faci să mergi, făiești uneori. De exemplu, ăsta, la Shift, mi-a dat bănuți. Mulțumesc din suflet, că altfel te-am gâtul. Deci, nu-mi place ce chestia asta. Work, make your items. Da, o prostie, adică să o faci mai durabilă, dar dacă ai asta ca să le repari, nici nu mai trebuie chestia asta ca să o faci mai durabilă. Un fel de... trebuie să fie pus la același loc. E o prostie. Portalul ăsta e destul de fain. Portalul ăsta este destul de fain, adică chiar dacă costă mult 5.000, de la level 25 te poți teleporta în locuri unde chiar găsești lucruri bune. Sunt multe minereuri. Am găsit și diamond acolo și rar, nu știu de chestii bune. Da, cam acesta a fost episodul 2. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul like și de subscribe. Pa, pa!